Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de Mitosis. Astăzi o să joc în mapă... frate, pe altă mapă. O să jucăm Mitosis, dar pe altă mapă. Am filmat înainte, dar din greșeală am închis, așa că mai filmez o dată, pentru că trebuie să filmez. Și... vreau să vă spun că ceva ce nu v-am spus, nu o să filmez în timpul săptămânii pentru că n-am voie să mă iau pe telefon sau pe calculator. Așa că o să filmez doar un weekend când apuc. Vreau să filmez. Să jucăm pe Zombies și Zombie pentru că mi s-a părut că mă place mapa asta și de vă rog like. Vreau să strângem la acest episod măcar 100 de like-uri. 100 să fie, bine. 100 de like-uri și sunt mulțumit. Dar să strângem like-uri. Asta vă rog. Și hai să continuăm videoclipul. Yes, mersi. Măcar 100 de like-uri. Merg să luăm bănuții. Cred că suntem mai mâncai. Iui! Joc fotbal. Joc o partidă de fotbal. Totuși astăzi joacă România, Spania, derbiul național. Și sigur că mă uit. Dar o să și filmez. Și uit. Am mers pentru că normal că trebuie să mă uit. Preluăm conducerea. Zero pentru ei. Și colasă. Oh my god. Am făcut mult mai mare. Asta e 2-1 pentru ei. Lasă-mă. Așa. Ce să vă mai spun? Nu prea mai am ce. Iui. Lasă. Da. Puteți.
așa. Yes, golazo! E 4-2 pentru ei. În fine. Să mâncăm asta și să pe ce? Să jucăm niște meciuri de nou. O să mor pe fraier. Hei! Fugi, că le mare, fugi, că mare. Hai, bă, pe bune. Mă duc să recuperez. Da, nu prea am ce să vorbesc, decât la ce așa că, Yes, gol! Hai că recuperăm! Fraiere! Ce l-am făcut? Bă, am pierdut. Asta, am pierdut. Am luat o partidă. E fain. Trebuie să aștept până să intră alții. Trei, 2, 1, fui! Începe meciul! Ceva râs! Doi! Gol! Ceva râs pe lângă ăștia! Care să mai pun eu cu bine? Bă! Fraiere! Fraiere că geamantal. Nu faci de astea. M-ai auzit? Bă, nu stau autogol, ești prost. Conducerea. Să te văd. Bă, prostule! Mergem în viteză, driblezi, acolo, fel. Stai, bă, că tu îți dai autogol, tu ești prost! Ce prost e ăla care e cu mine? Bine, ce prost ești. Lăsați la mine! Ăla-i tac. Gol!
Hai la gol. Mai am să luăm, să devorăm tot ce ne stă în cale. Mai am să luăm, să devorăm tot ce stă în cale. Și l-am păpat. L-am păpat pe băiat. Eu vreau să dau golul. Nu chemă să dau gol. Yes, golasso! Stai că îl iau eu. El tu. I-am bătut. Ca atât pentru acest episod. Eu sunt Dan Spop și ne vedem data viitoare la seria Mitosi.